ziua, dragii mei! Pe 15 decembrie 2020, Venus, planeta iubirii și frumuseții, a trecut în zodia Săgetător și va rămâne în acest semn până pe 8 ianuarie 2021. Venus, în locuința optimistului și expansivului Jupiter, conducătorul semnului Săgetător, trezește dorința de independență și libertate. Nu contează câți ani ai, vei simți un spirit plin de aventură și o dorință de a experimenta aventura. Aceasta este o perioadă bună pentru cei care caută dragoste. Vor apărea mai multe oportunități și va putea începe o nouă poveste romantică. Săgetătorul iubește aventura și noutatea, respinge limitările și nu ia lucrurile prea în serios. Acum este timpul să trăiești viața din plin, să cunoști oameni noi, să conversezi, să faci o călătorie sau să încerci ceva nou. Acest lucru se aplică nu numai iubirii, ci și aspectului, deoarece Venus în astrologie este responsabil pentru iubire și frumusețe. Dacă tu și partenerul tău decideți să luați lecții de dans, atunci acesta este momentul perfect. Dacă te gândești la o nouă tunsoare sau la o schimbare de stil de mult timp, atunci încearcă să o faci în timp ce Venus este în Săgetător. Cu toate acestea, nu trebuie să fii nechibzuit să cheltui prea mulți bani pe lucruri frumoase. Dacă ești singur, atunci prietenii, noile cunoștințe și călătoriile vor fi cheia succesului și a noii iubiri în timpul acestui tranzit. Deschide-te către lume și nu sta pe loc. Trebuie amintit doar că sub influența Săgetătorului, relațiile se pot dezvolta fără angajament sau entuziasmul inițial va dispărea, iar povestea de dragoste se va încheia imediat ce va începe. Este caracteristic faptul că în astrologie Venus în Săgetător este uneori numit fluturele zodiacului. Fâlfâie din floare în floare, dar nu stă mult nicăieri. Cu toate acestea, chiar și în povestirile pe termen scurt, promit să fie foarte interesante și vor lăsa amintiri pentru o lungă perioadă de timp. Pentru relații serioase și căsătorie, perioada Venus din Săgetător poate fi un moment dificil, deoarece dorința de a avea mai multă libertate și de a evita responsabilitatea nu întărește legătura. Astfel, relația voastră poate pierde stabilitatea în această perioadă. Fii atent să nu iei decizii cu privire la soarta căsătoriei tale sub influența momentului. Entuziasmul lui Venus în Săgetător va dispărea și vei fi rapid convins că decizia a fost greșită. În ceea ce privește căsătoria, încearcă să fii înțelept pentru a evita greșelile. Dacă simți o problemă de relație iminentă, fă o călătorie cu partenerul sau începe să învățați lucruri noi împreună. Datorită acestui fapt, veți beneficia de energia pozitivă a Săgetătorului și veți putea evita efectele sale negative. Trebuie să aveți mare atenție că în timpul acestui tranzit se formează un aspect negativ al lui Venus cu Neptun în Pești. Impactul planetar poate fi exprimat prin apariția unor cerințe nerealiste asupra altor persoane, în special asupra unui partener de viață. Dacă dorești ceva irealizabil care există doar în basme și poezii romantice, atunci este evident că celălalt nu poate fi la înălțimea dorinței tale. Drept urmare, dezamăgirile și resentimentele apar în dragoste. În plus, unii au dorința de a ascunde adevărul, de a înșela o persoană dragă. Chiar dacă o minciună este bine intenționată, aceasta nu duce la o relație mai puternică. Influența planetelor.
poate provoca hipersensibilitate, schimbări de dispoziție și suspiciune, care pot distruge și relațiile. Pentru a depăși acest aspect dificil, încearcă să fii sincer, caută frumusețe în viață și fă tot posibilul pentru a întări legătura. Persoanele singure vor avea o șansă uriașă de a cunoaște o dragoste nouă, mai ales dacă au curajul să fie dinamice, curajoase și directe în cuvintele și acțiunile lor. Când Venus este în Săgetător, nu percepem obiectul dorințelor noastre ca pe cineva pe care îl posedăm ca pe o proprietate, dar înțelegem că dragostea este mai multă plăcere din călătoria prin viață, din proces, decât din scopul final către care ne străduim cu toții. Lăsați-vă povestirile și întâlnirile să fie mai mult decât divertisment și râsul vostru să nu dispară. Așadar, să vedem acum cum se va dezvolta exact viața personală a fiecărui semn zodiacal și ce noi orizonturi pot fi cucerite în această perioadă. Berbec, când vei decide să-ți dai inima cuiva, o vei face pentru persoana care este gata să meargă cu tine până la marginea pământului. El vă va inspira și admira, dar cel mai important, veți privi într-o direcție și veți merge unul lângă altul într-un vârtej de aventuri nebune, înlocuindu-vă unul pe altul. Aceasta va fi persoana care va ajuta, va ghida, va preda și încuraja atunci când aveți nevoie de ea. Taur, vei găsi dragoste în fața unei persoane care va fi gata să-ți spună cele mai importante cuvinte din viață. Vreau să-mi cucerești mintea pentru totdeauna și să trăiești în visele mele. Vreau să te așezi în inima mea și să-mi umpli venele cu fiecare bătaie. Vreau să fii în acele părți ale sufletului meu în care nimeni nu a fost vreodată. Vreau să fii alături de mine întotdeauna, atât acum în această viață, cât și în viitor, pe care trebuie să le trăim împreună. Gemeni, așteptați comunicarea sau întâlnirea cu o persoană care va deveni o oglindă pentru fiecare mișcare și fiecare gând. El va fi cel care îți va spune că trăiești o viață mai fericită pentru că ești tu în ea, că nu știe ce va face fără tine, că ești incredibil de puternic și poți fi mândru de cine ești. Pentru această persoană, lumea nu a fost niciodată atât de frumoasă ca după ce te-a cunoscut. Rac, dragostea este ca o floare. Trebuie să ai grijă de ea și să o uzi dacă nu vrei să moară. Leii se vor întâlni cu o anumită persoană și vor simți imediat că sufletele lor se cunosc de când a apărut această lume, de parcă s-ar fi născut din praful de stele al aceleiași stele de pe cer. Fecioarele se vor îndrăgosti de o persoană a cărei dragoste este atât de tandră, încât însăși prezența sa îi va ajuta să se simtă acasă oriunde s-ar afla alături de acea persoană. Balanță, folosește-ți cuvintele. Acum vor avea o putere incredibilă pentru a aprinde un foc în sufletul și inima cuiva special. Acest foc are toate șansele să ardă în el pentru totdeauna la simplul gând al tău. Scorpion, amintește-ți că dragostea nu este posesia cuiva, nu prosperă acolo unde cineva încearcă să-l controleze pe altul. Libertatea alimentează sentimentul iubirii, în timp ce limitările și gelozia îl distrug. Săgetător, singura modalitate de a învăța să iubești necondiționat este să înveți să te iubești mai întâi pe tine. Îndreaptă-ți eforturile în această direcție și vei vedea cum totul va începe să se întâmple de la sine.
Capricornul, cel mai dureros lucru care ți se poate întâmpla în dragoste este atunci când te pierzi oferindu-ți inima altcuiva. Iubirea este o forță vindecătoare și trebuie întotdeauna percepută și simțită în acest fel. Orice altceva nu este iubire. Uneori trebuie să scăpăm de anumite tipare de gândire și comportament dacă vrem să creștem ca indivizi. Vărsător, înconjoară-te de oameni care văd cât de unic și de frumos ești, chiar dacă tu însuți începi să te îndoiești de aturile și talentele tale. Pești, vei găsi dragoste care te va ridica și te va purta printre nori, iubire care te face să crezi în visele tale și îți întărește ambițiile personale. Această persoană va fi la fel de specială ca un diamant rar, așa că fă tot posibilul pentru a te asigura că nu îți alunecă.